Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Haideți să vedem de această dată ce ne rezervă cărțile. Nu uitați, pentru cei care urmăriți etalările în ceașca de cafea, că ceașca de cafea o găsiți pe canalul de YouTube Citire în zațul de cafea. Da? Deci puteți urmări acolo, pentru că, ce să vezi, nu mai durează foarte mult timp și voi pune inclusiv zodiile pe luna aprilie. Așa că o să vă rog să urmăriți canalul Citire în zațul de cafea, pentru că acolo veți găsi zodiile pe luna aprilie. Bun. Dar haideți să trecem la ale noastre. După cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1, înger, și varianta numărul 2, samaritean. Hai să vedem care variantă o alegeți. Sper că v-ați hotărât. Dacă nu v-ați hotărât, puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu, între timp, bineînțeles că voi începe cu prima variantă. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile pentru cei de la prima variantă. Păi, în primul rând, aici îmi este foarte clar că vorbim despre persoane care sunt căsătorite, persoane care poate sunt mame, de ce nu neapărat căsătorite, dar asta nu înseamnă că nu pot fi mame, persoane care sunt creative sau lucrează într-un domeniu creativ, unde creativitatea trebuie să fie zi de zi, nu doar din când în când. Bun. Ceea ce văd este că ați trecut printr-o perioadă destul de grea, o perioadă în care v-ați simțit blocate, limitate, sau poate că ați avut în viața voastră parte de un partener care v-a limitat pe voi din toate punctele de vedere. Poate v-a limitat să nu mai ieșiți cu prietenele, poate v-a limitat să nu mai munciți, să nu mai mergeți să aveți un job, poate v-a limitat din foarte multe puncte de vedere, în sensul că să nu mai faceți voi cumpărăturile că le face el sau nu știu, ceva de această natură. Au fost foarte, foarte multe limitări în viața voastră. Bun, hai să mai pun și al treilea rând de cărți, după care mai discutăm. Ok. Voi sunteți genul de persoană care dați dovadă de înțelepciune, de cunoaștere. Sunteți acel gen de persoane care în permanență doriți să știți lucruri noi, să studiați în continuare, să aflați lucruri noi. Poate că sunt printre voi persoane care încă mai fac rebus, integrame și așa mai departe. Aveți o intuiție aparte. E o intuiție destul de pură. Sunteți genul de persoană care atunci când vedeți pe cineva neajutorat, vă deschideți brațele și îmbrățișați persoana respectivă. Vă transformați corpul într-un simbol viu al unui potir și încercați să protejați persoana care este la nevoie. Tocmai din acest motiv
această persoană la care voi v-ați gândit când ați ales această etalare a profitat de bunătatea voastră. Voi sunteți genul de persoană care atunci când nu știți ceva, căutați răspunsuri, căutați să deschideți uși pe care nu multă lume le poate deschide. Voi aveți grijă un pic la ceea ce gândiți. De ce spun să aveți puțină grijă la ceea ce gândiți? Pentru că o parte dintre voi este posibil să țineți cont de fazele lunii. În sensul că să știți când este luna în creștere sau în descreștere, ca să puteți să faceți anumite sfaturi sau chiar să manifestați. Însă la ceea ce trebuie să fiți voi atente este că voi puteți să manifestați atât în lună în creștere cât și în descreștere. De asta spun că e bine să fiți atente la gândurile voastre, indiferent de fazele lunii, și este bine să urmăriți acest aspect. Dacă nu l-ați urmărit până în acest moment și n-ați înțeles de ce se întâmplă anumite lucruri în anumite perioade, pentru că e în funcție de ceea ce gândiți voi. Voi sunteți acel gen de persoane care știți să aveți un echilibru, să faceți un echilibru între planul material și cel spiritual. Aveți într-adevăr bunăstare materială, aveți rafinament și aveți disciplina necesară pentru a dobândi tot ceea ce voi vă doriți. Este bine să vă gândiți să aveți mai multă încredere în sine. De ce? Pentru că aveți puterea necesară încât să aveți mai multă încredere în voi, încât să câștigați mai multă încredere în voi. Însă, cred că mai mult aici este vorba de faptul că nu aveți voi suficientă încredere în voi, în capacitățile voastre, în ceea ce puteți obține. Conștientizați-vă că și apreciați destul de mult ceea ce aveți deja. Și asta este un lucru foarte bun. Dar asta nu înseamnă că nu puteți avea mai mult decât aveți până în acest moment. Persoana la care voi vă gândiți este o persoană care își urmează visurile, care este ghidată în călătoriile sale de intuiția sa. Este o persoană romantică ce se îndreaptă încotro îi dictează inima și sentimentele la momentul respectiv sau pe moment. Da? Nu este genul de persoană care să meargă doar într-o singură direcție. Este un idealist care nu se va lăsa împiedicat de legile firii pentru a străbate și a trece de toate obstacolele care îi ies în cale. Atunci când această persoană vrea să cucerească, este acel gen de persoană care știe să fie și muzician, și artist, și poet, și de toate, da? Este acel personaj care se transformă în funcție de vulnerabilitățile celeilalte persoane. Această persoană este într-adevăr cu gândul la voi, dar asta nu înseamnă că voi sunteți singura persoană din viața persoanei respective sau din gândurile persoanei respective. Dacă această persoană s-a detașat de voi, nu s-a detașat întâmplător, ci pentru că vă ascunde că cel puțin filtrează cu o altă persoană. Dar nu în toate cazurile vorbim de un flirt, ci aici mai vorbim în unele cazuri inclusiv de faptul că poate că această persoană este mai mult sau mai puțin căsătorită. Este genul de persoană care vrea să pară un om devotat
un om sincer, un om, cum se spune, bun de pus la rană, însă realitatea este cu totul și cu totul alta. Nu este chiar așa cum vrea să pară, ci mai degrabă aș putea spune că are o mască pe care încearcă să o scoată la suprafață, mai ales în momentele în care vrea să cucerească. Aici pentru voi, în viitorul apropiat, vi se spune în felul următor. Eliberați-vă de această persoană, dezleagă-te de păcate, în sensul de această persoană care este destul de toxică pentru voi și privește spre răsărit, spre un nou început. Este timpul să luați anumite hotărâri în legătură cu această persoană, oricât de dificil ar fi acest lucru, oricât ar fi de greu să faceți această alegere. Este bine să analizați aceste decizii înainte de a le lua în totalitate și recunoașteți necesitatea și iertați. Da? Deci recunoașteți necesitatea că trebuie să ieșiți din această relație toxică și indiferent de ce v-a făcut această persoană, să încercați să iertați. De ce? Pentru că doar așa veți putea merge mai departe spre un nou partener și chiar și destinul vă spune că trebuie să mergeți înainte. Este posibil ca voi în aceste momente, când priviți această etalare, să fiți destul de mult confuz dacă să mai așteptați această persoană sau nu, sau să rămâneți în preajma acestei persoane sau nu. Iar vocea destinului vă spune, mergi înainte, privește spre un nou răsărit. Este bine să luați aceste hotărâri și chiar să vi le impuneți. Pentru că aici cărțile ne spun că voi ați vrut să mai luați această hotărâre în a vă detașa în totalitate de această persoană, dar mai apoi ați făcut pași înapoi. Acum vi se impune să mergeți spre un nou început. Pentru că această persoană este destul de egoistă. Este o persoană care acționează doar prin interes propriu. Este o persoană care în permanență îi place să fie în relație de trio. Iar noi dacă, indiferent cum privim aceste cărți, că le privim pe orizontal, că le privim pe vertical, da, avem aceeași situație în care îi place să fie în trio. Avem aceleași situații că îi place să ascundă foarte multe lucruri, că are foarte multe secrete față de voi, că vine într-adevăr să vă ofere o fărâmă de iubire, o fărâmă de speranță, dar sunt mincinoase, sunt false, sunt doar pentru a vă ține acolo. Cheia este la voi. Voi, uitați, puteți să schimbați lumea, voi puteți să vă schimbați soarta, voi puteți să vă schimbați destinul. Iar destinul vă spune, acționează. Uite, vă dă și, pentru că vă dă cheia, pentru că voi în mână aveți o mască, aveți o falsitate și trebuie să scăpați de ea. Dar bineînțeles că dacă vreți sau nu să faceți acest pas. Pentru că nu știți cum se spune, sfatul din tarot îl primiți, dar nu face tarotul în locul vostru. Eu cam atât am avut de spus pentru voi cei de la varianta numărul 1 și voi trece la varianta cu numărul
2. Nu știu de ce, dar aici, chiar când am pus mâna pe varianta numărul 2, am în gând, mi-au venit nume de persoane cu inițiala G, dar în același timp nu sunt neapărat nume românești, da? Mă refer la, nu știu, Gilbert, nu știu, ceva de această natură, da? Voi poate știți mai bine decât mine și cu siguranță ce alte nume sunt cu inițiala G care nu intră pe partea asta a României, adică pot locui persoanele respective în România, dar au nume împrumutate din alte țări, dar încep cu inițiala G, da? G. Bun. Hai să vedem cu inițiala G, dacă e mai ușor să mă înțelegeți. Da? Bun. Hai să vedem și aici la voi ce vor să ne spună cărțile în legătură cu situația voastră. E bine să ascultați și varianta numărul 1. De ce? Pentru că văd că la voi sunt foarte multe lucruri care se repetă. La voi aș putea spune că în primul rând sunt o parte dintre cărți care se repetă, dar mai sunt și niște cărți care deja au mai fost în etalare. Aici, nu știu dacă să zic, pentru o parte dintre voi varianta 1 ar fi varianta 2 și varianta 1 e varianta 2, da? Deci dacă le ascultați pe amândouă, încercați să faceți legătura, pentru că aici mi este foarte clar că sunt lucruri care se repetă, dar pe undeva, pe de altă parte, aici aș mai putea spune că varianta 2 totuși este o continuare, pentru că văd aici un viitor nu prea drăguț și cumva, dar vă voi explica și atunci poate veți înțelege mai bine. Aici cred că voi ați crezut că relația asta este o relație destinată. Este sufletul vostru pereche, sufletul vostru geamă, nu știu ce ați crezut voi în legătură cu această persoană, însă realitatea este că nu a fost așa. Voi ați crezut că această persoană este trimisă de la Dumnezeu sau de la destin, de la divinitate și trebuie să faceți ceva în legătură cu acest lucru și poate că ați renunțat la o altă persoană, la o altă căsnicie și așa mai departe în favoarea acestei persoane. Ați simțit cumva că această persoană este persoana care pe voi vă va face fericiți, fericite până la adânci bătrâneți. Dar de fapt, această persoană nu și-a dorit decât o simplă aventură cu voi, nu și-a dorit decât o situație de moment. Într-adevăr, poate a fost o situație care a durat mai mult timp, dar asta nu înseamnă că și-a dorit o căsătorie cu voi. Voi sunteți persoane destul de creative, sunteți persoane care sunteți romantice, sunteți destul de romantice, aș putea spune. Voi găsiți atunci când ascultați muzică, cred că în fiecare melodie găsiți ceva din persoana la care v-ați gândit când ați ales această variantă. Însă, această persoană este o persoană, poate să fie vorba de o persoană cornută, berbec, taur, capricorn, dar nu neapărat, poate să fie cu ascendentul sau lună sau planetă. Da, voi ați crezut că această persoană vă schimbă lumea, vă schimbă viața, vă schimbă pe voi ca om în mai bine. Însă ce să vezi, lucrurile nu au stat chiar așa și nu stau chiar așa. De ce spun că lucrurile nu stau chiar așa? Pentru că această persoană este o persoană destul de rece. Este o persoană lipsită de sentimente. Este o persoană fără scrupule. Este o persoană care calcă pe cadavre atunci când își dorește ceva. Este genul de persoană căreia îi place să fie admirată pe rețelele de socializare. Și nu
și nu cred că numai pe rețelele de socializare. Această persoană, cred că prin intermediul rețelelor de socializare își caută victime, își caută acele persoane vulnerabile. Este genul de persoană destul de șireată care știe prin cuvinte cum să atragă alte persoane în viața sa. Dar asta nu înseamnă că pune și sentimente. Este genul de persoană care promite stabilitate, promite sentimente de durată, promite iubire adevărată. În momentul în care ați întâlnit această persoană, ați avut impresia și aveți impresia, că poate ați cunoscut recent această persoană, că l-ați agățat pe Dumnezeu de un picior. Însă nu l-ați agățat deloc, nici măcar de un deget, pentru că această persoană este o persoană, așa cum am spus, destul de șireată. În viitorul apropiat, trebuie să înțelegeți că veți descoperi că această persoană are cel puțin o relație stabilă sau chiar este căsătorită. Poate v-a spus acest lucru, poate nu vi l-a spus, însă îl veți descoperi. Chiar dacă nu este căsătorit sau căsătorită cu acte, are măcar acasă pe cineva. De asta, majoritatea așa ziselor relații le are prin intermediul internetului. Pentru că față în față n-are cum, că e frică că află soția sau soțul și așa mai departe. Îi place să fie o persoană admirată, îi place să fie o persoană validată, îi place ca toată lumea să roiască în jurul său și să spună: mamă, ce bărbat sau ce femeie deșteaptă, frumoasă și așa mai departe. Însă realitatea e cu totul și cu totul alta. De asta este bine să fiți atente sau atenți, indiferent de când cunoașteți această persoană, să vă puneți niște semne de întrebare și să descoperiți adevărata față a acestei persoane. Să nu vă luați doar după ceea ce spune, ci să săpați mai în profunzime, ca să zic așa, pentru a afla care a fost și este, de fapt, viața acestei persoane. Este, într-adevăr, genul de persoană, așa cum am spus, care are o familie, însă o tratează cu spatele. Își tratează familia fără pic de respect. Nu e vorba aici doar de soție, cât putem vorbi inclusiv de copiii pe care îi are. Este posibil să vedeți sau să vă spună că nu vă poate prezenta părinților din diverse motive sau că nu vă poate duce acasă iarăși la fel din diverse motive și așa mai departe. Este genul de persoană care aruncă cu banii doar ca să vă impresioneze și doar ca să vă câștige încrederea. Doar ca să vă facă să vă îndrăgostiți de el sau de ea și mai apoi, bineînțeles, să profite din toate punctele de vedere. Victimele sale nu sunt persoane care nu au bani în buzunar. Nu sunt persoane care sunt cu încredere de sine crescută. Nu sunt persoane care sunt mai egoiste. Sunt acel gen de persoane care au potențial financiar, sunt acel gen de persoane care îl poate sprijini atât din punct de vedere financiar, dar și în a-l ajuta să crească, din toate punctele de vedere. Da? Deci, de asta aici trebuie puțină atenție, pentru că voi veți descoperi adevărata fața acestei persoane, doar că un pic de atenție, că în momentul în care veți descoperi adevărata fața acestei persoane, va fi prea târziu. N-ar fi nimic exclus ca această persoană să vă propună să luați un credit sau să cumpărați
împreună o casă, dar de fapt casa să fie pe numele ei sau al lui, iar banii să fie din buzunarul vostru sau creditul să fie din buzunarul vostru, da? Deci un pic de atenție aici la ceea ce ține de partea financiară, pentru că dacă nu sunteți atente, veți rămâne păgubite. Pentru că mi-e foarte clar că această persoană arată o față pe care nu o are. Vedeți? Aici e ca și cum aruncă cu banii, dar aici vă ține blocată pe voi. Adică aruncă cu acești bani până se asigură că voi sunteți agățate, că voi sunteți blocate în această relație. Dar se și asigură că nici nu puteți deschide gura sau că nu sunteți persoanele care să facă tam-tam din situația asta, pentru că n-ar fi în avantajul său să se audă mai departe ce fel de persoană este. Deci aici doar voi puteți stabili limite. Eu v-am spus acum ce limite ar trebui să aveți, cum să le aveți. Mai departe ține de fiecare dintre voi. Ce veți face în continuare în legătură cu această persoană. Dar este bine să îi puneți niște limite, indiferent despre ce este vorba. Eu cam atât am avut de spus. Aici, dacă vorbim de sentimente, v-am spus și mă repet, sentimente nu există, există doar interes propriu. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!